Chiar dacă tehnica de mână este mai vizibilă, mișcarea picioarelor este cel puțin la fel de importantă. Voi prezenta în continuare standardele stilului Yang privitoare la pași. Prima dată, pasul arcașului. Principala caracteristică a pasului arcașului este că piciorul din față este îndoit, piciorul din spate este natural întins. Talpa piciorului din față este orientată spre înainte, genunchiul este îndoit până deasupra bazei degetului mare. Piciorul din față preia 60% din greutate. Piciorul din spate este întins, fără să blocheze articulația genunchiului. Piciorul preia 40% din greutate, talpa este orientată către 45 de grade. Greutatea este distribuită mai mult pe pernița tălpilor decât pe călcâie. Pasul are o lățime egală cu cea a umerilor. Lungimea ar trebui să fie de 2-3 ori mai mare. Genunchii se îndoaie întotdeauna pe direcția vârfurilor picioarelor. O postură bine echilibrată înseamnă să mențin coccisul pe linia mediană a poziției. Dacă bazinul este prea mult rotit spre înainte, genunchiul piciorului din spate este răsucit. Dacă bazinul este prea mult rotit spre interior, genunchiul piciorului din față este incorect poziționat. Arcul picioarelor trebuie să fie deschis. Deplasarea înainte. Folosim pasul arcașului. Prima dată, voi retrage greutatea ca să schimb raportul dintre cele două picioare. Apoi, pivotând pe călcâi, îndrept vârful piciorului din față către 45 de grade. Încep să mut greutatea spre înainte și golesc treptat piciorul din spate. Când nu mai există greutate pe piciorul din spate, îl ridic și așez călcâiul tot fără greutate. Rulez apoi talpa, pernița piciorului, degetele și după aceea îndoi genunchele și ajung din nou în pasul arcașului. Retrag greutatea, deschid vârful spre 45 de grade, genunchii rămân îndoiți pe direcțiile vârfurilor picioarelor. Mut greutatea spre înainte, golesc piciorul din spate, ridic, așez călcâiul fără greutate, rulez talpa și îndoi genunchiul. Pasul gol. Pentru pasul gol, piciorul din spate va fi îndoit și piciorul din față aproximativ drept. Piciorul din spate preia 70% din greutate, are talpa la 45 de grade, iar șoldul este deasupra acesteia. Piciorul din față rămâne cu 30% din greutate și are talpa îndreptată spre înainte. Călcâiele sunt de o parte și de alta a unei linii centrale. Lungimea ar trebui să fie cam la fel de mare ca și la pasul arcașului. Genunchii se îndoaie întotdeauna pe direcția vârfurilor picioarelor. Greutatea este mai mult pe pernița tălpilor, coccisul centrat. Există două variante ale acestei poziții. Una în care piciorul din față se sprijină pe pernița tălpii și una în care se sprijină pe toată suprafața călcâiului. Deplasarea spre înapoi. Folosim pasul gol. Prima dată, mut greutatea complet în spate, ridic piciorul la 2 cm de sol, așez vârful piciorului, rulez până la călcâi, am grijă să așez talpa la 45 de grade. Retrag greutatea și pivotez cu piciorul din față pe călcâi până când vârful este din nou înainte. Respect distribuția greutății, 30% în față, 70% pe piciorul din spate. Mut greutatea complet în spate, ridic piciorul din față, așez vârful, călcâiul. Am grijă ca printre călcâie să poată trece o linie dreaptă. Poziția călărețului.
Este o poziție simetrică, cu tălpile paralele, orientate spre înainte, deschid arcul picioarelor și scufund centrul de greutate până este la același nivel cu poziția arcașului sau cu pasul gol. Respect principiile de postură. Capul este înălțat, umerii și coatele relaxate, zona lombară este deschisă. Și în sfârșit, deplasarea în lateral. Vom folosi poziția călărețului. Așez tălpile paralele, cam la 2 lățimi de umeri departare. Prima dată mut greutatea complet pe un picior. Desprind călcâiul, apoi vârful piciorului celălalt, așez vârful, apoi rulez talpa până la călcâi. Acum, distanța dintre tălpi este lățimea umerilor. Mut greutatea pe celălalt picior și desprind primul picior, călcâi, apoi vârf, așez vârful, apoi călcâiul. Am grijă să mențin arcul picioarelor deschis, genunchii îndepărtați. Mut complet greutatea, ridic călcâiul, vârful, așez vârful, călcâiul. Mut greutatea, ridic călcâiul, vârful, așez vârful, călcâiul.